Tema și viziunea despre lume sau particularități ale unui text poetic în poezia Leoaică tânără iubirea de Nichita Stănescu. În literatura română, curentul neomodernist, deși a apărut la finele celui de-al doilea război mondial, a luat amploare abia în anii 60, când România se afla sub regimul comunist. Ca o reacție de revoltă la prolecultismul impus de regimul politic, acest curent literar încearcă o revigorare a modernismului interbelic pentru a contracara tendințele epocii de a îndepărta cititorii de literatura de valoare, iar Nichita Stănescu este cel mai de seamă reprezentant al său. Întreaga operă stănesciană este dominată de supratema iubirii, motiv pentru care poezia sa Leoaică tânără iubirea, publicată în cel de-al doilea volum al poetului, O viziune a sentimentelor, poate fi interpretată atât ca o artă poetică, cât și ca o poezie de dragoste. Ambiguitatea limbajului oferă cititorului libertate în ceea ce privește receptarea textului, căci el poate face referire atât la procesul de creație, pornind de la inspirație și până la definitivarea operei, cât și la schimbarea universului interior al poetului atunci când se îndrăgostește. Această ambiguitate în ceea ce privește limbajul este una din trăsăturile neomoderniste ale operei, împingând imaginarul poetic chiar înspre abstractizare și absurd. Metaforele Leoaică tânără iubirea, colții albi, deșert în strălucire, etc. creează un univers poetic original, însă se remarcă accesibilitatea și simplitatea limbajului. Nichita Stănescu utilizează cuvinte comune din marea masă a vocabularului pentru a crea imagini artistice inedite, aproape inimaginabile, asemenea secvenței poetice care detaliază efectul iubirii asupra eului liric. De asemenea, limbajul este puternic subiectivizat, eul liric fiind nu doar centrul universului poetic, ci și creatorul acestuia, ceea ce argumentează apartenența poeziei la neomodernism. Discursul subiectiv se reflectă în formele pronominale și verbale la persoana întâi, precum m-am mușcat sau mi-am dus, dovedind puterea nemărginită a eului liric de a modifica universul poetic după bunul plac, ceea ce îi subliniază spiritul ludic și creator. În plus, experiența iubirii este filtrată prin viziunea originală a eului liric care, cuprins de acest sentiment, devine creatorul propriei lumi ideale, fapt relevat de a doua secvență poetică, dominată de motivul cosmogoniei. Interpretând opera drept o poezie de dragoste, tema principală devine, în mod firesc, iubirea, introdusă chiar din titlu. Metafora explicită Leoaică tânără iubirea, reluată și în primul vers al poeziei, aseamănă dragostea cu o leoaică, ilustrând maestuozitatea și grația animalului, comparate cu iubirea, regina sentimentelor, trăire ce înnobilează omul. Cele două au de asemenea în comun spontaneitatea, manifestarea năvalnică, chiar agresivă, dar și sensibilitatea și senzualitatea. Epitetul tânără îmbogățește sensul acestei metafore, conturând imaginea unei iubiri adolescentine, tumultoase și ispititoare, însă face trimitere și la perioada de început a poveștii de iubire, când îndrăgostiții se află în propria lume feerică pe care și-o creează singuri. El se opune epitetului cromatic arămie, ce este alăturat imaginii Leoaicei în ultima strofă și care sugerează o dragoste experimentată, mai matură, peste care a trecut timpul. Astfel, cele două imagini ale Leoaicei se află în relație de opoziție, conturând două ipostaze diferite ale iubirii, cea incipientă și cea matură. Reluarea metaforei din titlu în incipit introduce ideea întâlnirii neașteptate a eului liric cu iubirea, inserând un fir epic drept pretext. Intruziunea bruscă a Leoaicei în universul poetului este pusă în lumină prin intermediul verbelor dure la timpul perfect compus, precum mi-a sărit în față și m-a mușcat. Astfel, deși întâlnirea eului liric cu dragostea îl ia prin surprindere, Leoaica pare să-l fi așteptat în încordare, cu nerăbdare să se maturizeze, să ajungă la vârsta la care poate experimenta acest sentiment, așa cum Cripto din poemul lui Ion Barbu este sfătuit să aștepte să se coacă pentru a putea simți iubirea. Mușcătura Leoaicei face trimitere la ideea că întâlnirea frontală cu iubirea duce la o dragoste efervescentă, însă generatoare de durere, conturând astfel imaginea suferinței din iubire. În centrul acestei imagini artistice stă metafora colților albi, care sugerează inocența acestui sentiment de o intensitate nemai simțită de eul liric. De asemenea,
Mușcătura îl infestează cu o dragoste ce îi va acapara întreg universul și îi va tulbura existența, transformându-l iremediabil. Cu toate acestea, mușcătura este una dulce, iar eul liric se lasă copleșit de sentiment. Ideea transformării iremediabile a eului liric din cauza iubirii este relevată și de cea de-a treia secvență poetică, în care gestul său de a-și duce mâna la sprânceană, la tâmplă și la bărbie conturează imaginea unui gânditor îndrăgostit, care a pierdut însă simțul realității, căci nu se mai recunoaște pe sine. Trăsăturile faciale care îl individualizează dispar, căci el se află în plină transformare, iar chipul și sufletul său emană dragoste, devenind un deșert în strălucire. În final, eul liric se confundă complet cu iubirea, leoaica arămie, și se află în căutarea unei noi prăzi, ceea ce subliniază ideea că dragostea, odată cunoscută, este trăită continuu, devenind o regină a universului eului liric. În concluzie, poezia leoaică tânără Iubirea reflectă atât supratema liricii stănesciene, iubirea, cât și procesul creației, datorită limbajului ambigu folosit de autor. Acesta, împreună cu discursul subiectiv și cu spiritul ludic al eului liric, argumentează apartenența operei la curentul literar neomodernist, transformând-o într-un reper valoric al literaturii române.